Imagine acum de la Atena, acolo unde astăzi, practic, Grecia este paralizată. 20.000 de protestatari au ieșit pe stradă și vorbim de o persoană care a murit în urma incendiului declanșat la sucursala unei bănci din centrul Atenei, care a fost atacată cu cocktailuri Molotov lansate de tineri cu cagule. Potrivit poliției, în bancă se aflau aproximativ 20 de persoane în momentul incendiului. Trebuie spus că în aceste confruntări violente între protestatari și poliție, aceasta din urmă a recurs la gaze lacrimogene în aceste confruntări care au loc la Atena și Salonic. În cursul acestor manifestații împotriva măsurilor de austeritate decise de guvernul grec, protestatarii au ajuns în fața Parlamentului elen și protestează acolo. Trebuie să spunem că Grecia este astăzi aproape paralizată de această grevă generală, a treia începând din februarie anul acesta, organizată de marile sindicate împotriva noilor măsuri de austeritate impuse de guvernul socialist în schimbul ajutorului Uniunii Europene și al Fondului Monetar Internațional. Se agită din nou apel acolo, se aud scandări, sunt mișcări de trupe, sunt polițiștii pe care îi vedem chiar acum în imagini. Cameramanul agenției de presă care transmite aceste imagini focusează pe cei de la forțele de ordine. Semn că protestatarii sunt la baza acestor trepte și protestează. Vă spuneam, Grecia este paralizată astăzi. Este o grevă generală în toate domeniile. Transporturile aeriene și maritime sunt oprite, cele feroviare, spitalele, școlile sunt închise. De asemenea, ceea ce pleacă de la noi, mă refer la avioane, trenuri, aceste curse au fost anulate. Iată că protestatarii aruncă cu tot felul de obiecte în forțele de ordine. Sunt scutierii care țin piept mulțimii. Rămânem să urmărim în continuare pe parcursul jurnalului aceste imagini, confruntări violente între protestatari și forțele de ordine. Vă spuneam, o persoană a murit în urma unui incendiu declanșat la o sucursală a unei bănci din Atena, pentru că protestatarii au atacat astfel de sucursale, astfel de bănci cu cocktailuri Molotov.